Menstrual cu protecție, încredere, libertate de mișcare. De ce este mai bună decât alte produse pentru igiena feminină? Eficientă din punct de vedere al costului, nu trebuie să o înlocuiești des. Poate dura 10 ani dacă este îngrijită corespunzător. În loc să cheltui lunar bani pe tampoane sau absorbante, poți economisi. Ușor de folosit, cupa se fixează bine pe pereții vaginului, nu alunecă și nu există scurgeri. Poți juca volei, tenis, poți nota sau să faci exerciții fizice în siguranță. Confortabilă spre deosebire de absorbante și tampoane, cupa menstruală îți permite să porți orice haine și lenjerie, chiar și tanga de culoare albă. Poate fi utilizată chiar și atunci când ești complet dezbrăcată. Sigur, nu au fost detectate cazuri de sindrom de șoc la utilizarea cupei menstruale. Inodoră. Siliconul medical, spre deosebire de materialele fibroase ale tampoanelor și absorbantelor, nu contribuie la dezvoltarea microflorei bacteriene, sursă de mirosuri neplăcute. Igienică. La utilizarea cupelor menstruale în timpul menstruației, femeile au șanse de 8 ori mai mici de a contacta infecții sau de a suferi de inflamații, față de produsele